Bună ziua și bine te-am găsit la Green News, prima emisiune realizată de un club de fotbal din România pentru suporteri. Sunt Adrian Brătoiu și îți prezint Green News, o ediție specială premergătoare meciului de mâine din Giulești. Deși majoritatea românilor își petrec sărbătorile de Paști în familie, Peric și compania își vor petrece noaptea de înviere în familia Voința, în apropiere de București. Aceștia au plecat în această după-amiază din Sibiu, spre capitală, unde urmează să întâlnească duminică seara finalista din Cupa României, Rapid București. Normal ar fi ca toată lumea să fie cu familia acasă de Paști, dar asta este meseria noastră și cred că e nevoie să facem anumite sacrificii. Având un moral bun după meciul cu Vaslui, eu zic că mergem acolo să scoatem un rezultat foarte bun, să aducem punct sau puncte. Cred că oricine dorește să stea acasă cu familie, dar ce să facem? Dacă am fost programat, trebuie să jucăm, n-am ce să facem. Noi, normal că plecăm cu șansa a doua, dar nimic nu este imposibil. Într-un fel era mai bine să stăm și noi cu familie. Sunt Sfintele Sărbători de Paști, dar dacă așa este programul campionatului, nu avem decât să ne supunem și să jucăm, să ne facem treabă. Înainte de plecarea din Sibiu, albverzi au transmis un mesaj suporterilor și speră ca iepurașul să le aducă duminică seara cel puțin un punct din Giulești. Le doresc tuturor sărbători fericite, un Paște fericit alături de cei dragi. Și în continuare așteptăm lângă noi la stadion. Ne doresc sărbători Paște fericit alături de familie și de cei dragi și sperăm împreună să ne salvăm de la retrogradare. Multă sănătate, le doresc să fie fericiți, să profite de faptul că sunt împreună în familie și sărbători fericite și numai bine. Pentru meciul de mâine revine după suspendare și Zăgrean, însă Alex Pelici și Sandu Tăbârcă nu se vor putea baza pe Doru Buican, accidentat joi după amiază la antrenamente. Din păcate există o leziune de menisc, o ruptură de menisc intern la genunchiul stâng. Va mai face o investigație RMN marți, probabil în cursul săptămânii viitoare se va stabili data operației. Meciul dintre Rapid București și Voința Sibiu va fi transmis duminică seara de la orele 21:30 de Digi Sport 1. Rapid București ocupă locul 4 în clasamentul ligii 1 cu 45 de puncte, în timp ce Voința Sibiu se află pe locul 13 cu 28 de puncte. În tur, albișinii au învins Voința Sibiu cu 1-0. Haideți să revedem acum principalele momente din turul de campionat dintre Voința Sibiu și Rapid București. Accidentat în cantonamentul din Antalya, Casian Magici a reluat antrenamentele alături de alverzi. Sub atenta supraveghere a doctorului, Casian Magici a început recuperarea medicală. Acesta a suferit o leziune la ligamentele colaterale interne. Eu sunt destul de bine, după o perioadă mai grea pentru mine. Am avut o perioadă de o lună jumătate în care am făcut recuperare, dar acum sunt foarte bine și sunt apt 100% pentru a reveni. Eugen Beza este sibianul din echipa Voinței, care a trecut pe la toate marile cluburi din istoria Sibiului. A început junioratul la Șoimi, a prins echipa mare a Interului la 18 ani, 2 ani a îmbrăcat tricoul lui FC Sibiu, iar din 2010 a devenit mijlocașul de bază al alverzilor. Născut pe 1 iulie 1978, Beza a mai evoluat de-a lungul carierei la Viromed Victoria, Minaur Zlatna, Forex Brașov, Câmpina, CS Otopeni, Alba Iulia, unde l-a cunoscut pe antrenorul secund de atunci al Unirii, Alexandru Perici. Mijlocașul de 1,80 și 75 de kg a ajuns la Voința de la SK Energia Khabarovsk din Rusia, pentru care a jucat un an. Experiența rusească a fost cea mai plăcută pentru Beza, atmosfera din jurul echipei prindu-i mijlocașului sibian. De mic m-au
scris părinții la fotbal când aveam cu 6 ani. E o pasiune moștenită în familie, părinții mei fiind iubitori de sport, în special fotbal. Regretul lui Beza din turul campionatului este legat de penaltiul ratat acasă cu Târgu Mureș, compensat însă de golul înscris în poarta Vaslui etapa trecută. Planul de viitor mi-aș dori foarte mult să ne menținem Liga 1 cu Băință și să continui cel puțin încă un an, dacă sunt sănătos, la această echipă. Eugen se declară un fan al pescuitului și al călătoriilor, iar timpul liber preferă să-l petreacă cu familia și prietenii. Familist convins, Eugen Beza este căsătorit de 5 ani cu Minodora și are 2 copii. Absolvent al Facultății de Educație Fizică și Sport, Eugen Beza spune că va continua în jurul fenomenului fotbalistic și după încheierea carierei. Aceasta a fost ediția de astăzi Green News. În speranța că alverzii se vor întoarce din capitală cu cel puțin un punct, echipa Green News vă urează sărbători fericite alături de cei dragi. Mulțumim celor 51 de suporteri care s-au abonat la canalul YouTube Voința TV. Ne vedem pe Facebook, Voința Sibiu, pagina oficială. Nu uitați, doar împreună suntem puternici!